Am zburat până în Italia ca să văd noul Ferrari Roma Spider. Ferrari Roma Spider s-a născut ca o completare la Ferrari Roma Coupé. De ce avem această completare? Păi foarte simplu, pentru că există câte un Ferrari pentru fiecare ferrarist. Compania vrea să producă nu doar o mașină pentru orice pasionat de mașini sport, ci și câte o mașină pentru fiecare moment imaginabil de oamenii care își permit mașinile astea. Despre Ferrari Roma știam deja că e la Nuova Dolce Vita. Ei bine, acum avem la Nuova Dolce Vita la alt nivel, pentru că italienii tocmai au dezvăluit Roma Spider, această decapotabilă superbă cu acoperiș textil. E important să notăm că e textil acoperișul pentru că este prima oară în 54 de ani când Ferrari face asta pe o mașină cu motor față. S-a mai întâmplat la ei în 1969 cu 365 GTS4. În rest au fost hardtop. Este și o continuare a istoriei mașina asta. Și mai ales este o continuare a conceptului la Dolce Vita. Nu? Pentru că așa trebuie să fie în Italia. Sub capotă găsim același V8 biturbo de 620 de cai putere de pe Roma, care nu doar că oferă senzații demne de un Ferrari posesorilor de Spider, ci mai este și un motor extrem de premiat mulți ani la rândul. Pentru Ferrari ar fi fost foarte ușor să facă un Spider decapotabil cu acoperiș metalic, dar oamenii au insistat cu textilul tocmai pentru a duce nivelul de personalizare către clienți și a le oferi posibilitatea să-și facă mașinile și mai unice decât practic sunt ele pe stradă. Capotarea și decapotarea acoperișului textil se poate face până la 60 de km la oră și durează 13,5 secunde. Și după ce ai făcut decapotarea, geamurile se ridică astfel încât tu să fii protejat de vânt și dacă vrei și mai multă protecție, apeși un buton și deschizi un deflector de vânt. Uite-l aici în spate. Ăsta se ocupă să ducă turbulențele care în mod normal ar fi venit pe aici pe sus și ți-ar fi încălzit ție coatele, să le ducă în spate în altă parte. În plus, faptul că acest deflector se ridică în această poziție îți eliberează aici în spate posibilitatea de a pune din portbagaj până în față niște crose de golf, spre exemplu, sau poate niște schiuri. Ca să deschizi capacul despărțitor dintre portbagaj și compartimentul pasagerilor, trebuie să faci o operațiune foarte simplă. Cobori din mașină, deschizi portbagajul, care în momentul în care acoperișul este ridicat are cam aceleași dimensiuni ca la coupé și apeși pe un buton aici. După ce ai apăsat pe buton, te duci înăuntru și deschizi capacul. Bam, spațiu! Mașina este frumoasă în mod universal, din toate unghiurile și în toate culturile, caroseria asta curge impecabil. Sincer, era și greu să nu fie spectaculoasă, mai ales că Roma Coupé a fost de la început o mașină superbă. Dar aici, la Spider, frumusețea Romei are și un aer degajat de relaxare. E o simbioză aici între diferitele elemente care armonizează la tine în creier un sentiment de bine. Volumele sunt elegante, proporțiile sunt perfecte, rotunjimile sunt senzuale și stilul e contemporan, sofisticat. Cel mai important însă, cred că mașina asta e una dintre cele care vor fi frumoase și peste 100 de ani. Capota e agresivă în față și curge sinuos, într-un profil clasic Ferrari, iar eleganța asta minimalistă coboară spre spate în această formă de fastback care este sugerată chiar și când acoperișul este coborât. Spatele e compact și rotunjit în mod puternic, dinamic. La interior, în Roma Spider, la fel ca la Roma Coupé, așa cum știm, s-a păstrat conceptul de două cockpituri. Practic, display-ul de acolo este opțional și, atenție, modificarea majoră la interior este că pe volan avem acum faimoasele comenzi cu touch pe care le-am experimentat prima oară pe Purosangue. Nu sunt cel mai mare fan al comenzilor cu touch, dar măcar sunt fericit că padelele au rămas pe coloana de direcție și că semnalizatoarele pot fi, atenție, operate și cu degetele de aici și cu degetele din spatele volanului.
În rest, consola centrală este dominată de aceste comenzi pentru transmisia cu 8 rapoarte, atenție, cu 8 rapoarte, care primele sunt sportive, iar 7-8 sunt făcute pentru condus mai relaxat, și de acest display cu touch în modul lui portrait. În mod normal, când faci o decapotabilă dintr-un cupe, faci și niște modificări la șasiu, ca să-l rigidizezi. Ei bine, la Ferrari Roma Spider nu prea a fost cazul, pentru că baza de la care s-a plecat a fost excelentă. Schimbările sunt minore, creșterea în greutate față de cupe e de doar 84 de kg. 0-100 de km pe oră? 3,4 secunde. 0-200 de km pe oră? 9,7 secunde. Frânare de la 100 de km la oră până la 0? 32 de metri. Transmisia 8 trepte F1 DCT. Am stat de vorbă și cu Emanuele Carando, Head of Product Marketing, Ferrari Roma. Can you please tell me what are the main differences between the Spider and the Roma? The key difference is the roof. The possibility of driving a Spider allows you to enjoy the open air spirit, enjoy to be very close to the road. The roof is a key difference we have decided to put on this car, thanks to the soft top solution, which is a solution which gives you the same comfort of a coupe with the flexibility and the versatility that this kind of roof allows you to have. Last but not least, the personalization opportunities. The key challenge we had when we wanted to make the Roma Spider was to maintain the design of the Roma itself. Therefore, the shark nose and the fastback in the back. Okay. This is the reason why we decided to have a soft top. One of the other reasons why we decided to have a soft top, which is the best way in order to maintain this design and also to give the feeling of the 60s which this car recalls. In Ferrari we say different Ferrari for different Ferraristi and different Ferrari for different moments. This is the second chapter of the Nuova Dolce Vita. În concluzie, este Ferrari Roma Spider un Dolce Vita mai Dolce Vita decât un Ferrari Roma clasic? Ei bine, ăsta este un răspuns absolut subiectiv. Dar dacă ar fi să răspund eu la întrebarea asta, aș spune că da. Mai ales că acoperișul ăsta textil îmi dă așa un sentiment romantic și îmi place enorm că el continuă linia spatelui, astfel încât mașina asta, da, arată de aici din spate ca un fastback. Și își păstrează și fața agresivă care a consacrat-o în segment și proporțiile absolut încântătoare care o fac, cum să spun, nu un entry level în lumea Ferrari, că nu despre asta e vorba. O fac o personificare a valorilor Ferrari legendare, adică performanță și frumusețe.